Hei, bună v-am găsit la nou episod, suntem alături Sebi. Salut. Și v-am găsit la un episod din Brawl Stars. Hai Sebi, ca să dăm ready. Ce faci? Așa. Da, și avem un club. Dacă vreți să auzi clipurile de la mine, ei. Să Hai. după calculator. Bineînțeles. Cum să ne listească tastatură și să vă abonați la mine. Sebi. Și să dați like și subscribe la mine. Ei! Ei, fugi, Sebi că mori. Adică fugi. Ok, haideți să mergem în continuare cu meciul. Deci nu băgăm noi așa. Stai mă, că aleg eu ce să băgăm. Bagă-mă fotbal. Nu joc, deci bagă fotbal. Hai, bine. Hai mă, cam, haide. Așa. Bine, asta e să iau. Și Alex i-a aplicat Penny și Frank. Hai să ne dăm pe din asta disturb. Eu de fapt să mă dau aia. Ready? Mai mult John Cena. Deci, da. Trebuie să faci papagăștia, trebuie să puteți, am făcut cu Star Power, mă părete. I-a dat și Alex pase. Nu! Ce căcat a făcut? Să-mi papică, așa. Ăsta cu tomata. Ia vine pe canal, nu să-l jură, deci. Alex, să tine pe canal să-mi jură? Nu. Deci înseamnă că nici Alex n-am voie să-mi jur. I-am dat gol. Asta așa să pun o chestie multă. Trebuie să fac eu așa. M-am omorât totul. Hai, sparge-mă totul. Alex, sparge totul ăsta. Deci. Hai da pe lângă. Hai să mergem în continuare. Da? Ce făcut mă boste? Ce știu ceva, dar sunt Timon. Mai arăta, sunt Timon. Deci. Este antena ce voi dau. Hai că sunt antena. Ei, sparge. Și acum o să dau gol în minune. E că mai dau gol în minune, mi-a furat aia mingea. Sebi, trebuie să dăm, mă. Eu vreau să dau gol în minune. Ok. Dau gol în minune. Hai să vedem, am un big box. Am niște bani. Pentru că am un big box. Exact. Hei! Ok. Eu am un... Ok, hai să dăm ready. Dacă am lucruri de putere. Deci, haideți să vrem în continuare. Ok, să dăm așa, șmec. Dăm asta, Messi, boss. Șutul. Dacă cheia hot faci, în fine. Câte minute am filmat? Sau poate n-am filmat. Am filmat 4 minute. Ne luăm gol, dar ne-am luat gol. Da, și din gură cu golul tău cu tot. Ok. Câte vrei să ajungem? Dați like dacă nu vreți să mai... Dacă dați like ca să nu mai pierdem. Fire game! Da, mai e caribi. Apoi eu. Ce căcat? Mă dă eu un gol. Mai arătat să ce mult. Alex, boss, 1-0. Sebi,
ce tu vrea ăsta? Hai mă, chic, că te bat. Dai mă să vedem câți oameni are. Cât n-au să-i dai chic. Ia uite la are pe ăla. Haide mă. Hai că dă-te ready. Oricum l-are pe ăla, mă. Are Sebi. Da, eu vreau pe aia din Brawl Pass. Brawl Pass e mai fain. Stai mă, prostule ce ești. Ai zis că la tine pe canal nu se joia. Brostoasule ești. Eu vreau Brawl Pass. Și eu nu vreau Brawl Pass. Lăsați în comentarii hashtag respect Sebi. Sebi. Sau hashtag Hai apără tu, du-te. eu n-am ce să-i fac, eu sunt un Frank. Și știi că Frank e mai bun? Mai ales dacă ai și de la pe el. Păi nu e bun de aproape. Mă boue. Bă, tu faci pe cine vrei, bă, nu pe mine. Pip, că trebuie jucătorul să fie pip, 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 pip. Bă, e canalul meu, eu nu știu dacă vreau. Pip, că așa o să se audă pe filmare. Putus, pip, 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 pip. Hai mă că ne luară-mi alcool, dacă nu mai jucăm. Du-te, pip, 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 pip. Taci! Nu-i! Catoia că e nob. Nobălea. Stai că-i zic acum ceva. A, gata, hai că-l luăm. El vai, bă. Ar mai sunt bun la cană. Ce vrei, mă, Sebi? Uite-te pe ce. Arată ea oamenii că se ia pe chat mai sus. Nu se ia nimic. Uite, uitați ce vedeți. Du-te, Nebi! Bă, chiar. Dai kick. Uite așa. Da, tu e de acum. Uite cum dai. Hai, cine e creator? A, eu sunt. Ce prost sunt. Oh, tu te Nebi, bag pe unul. Bine, lasă-mă calculatorul, săracul. Dacă nu mai fac cu tine. Pe sari... Dați-mă mie, dați-mă. Să eu nu am viață. Ce bă? Nu am viață. A, eu te m-am 44. 4 cu 4 ce înseamnă? Da, atunci du-te în pui. 4 lege ești. Ba, eu zic că să apel, dai în el. Șef, du-te. Du-te că ai sucul și poți să-i omori. Haide, mă. Eu mă duc. Nu știu să mă duc. Mă duc acum. Mai că te duci tu dacă e. A, o să ne luăm în gol. Nu, săracul. S-a costat. Și-a fost apărat de Sebi. Ce poate da și ce aici? Dar mă cheamă Pancaix. Eu sunt Pancaix. Știați? Bă, de ce dă-te mă asta, mă? Mă arăți-mă pe ăsta, mă. Cine? Am un concurs pentru voi. Cine va scrie hashtag în coment, hashtag stați în comentarii, înseamnă că stați 0 cu 1. Și cine va scrie mă dai hashtag nu, înseamnă că avem mulți chestii pe aici, de mulți oameni pe aici. Uite, eu gadget. Gadgetul. Ok, eu am consumat o ultima dată degeaba. Dacă ești papălate. Sunt șmecher, mă, și am pe de bază, mă. Mă bat mine. Ce nu mă pare o Sandra? Am dat și goșen, știi că... Știi că dă-te tătăiță. Nu l-am tătăiță la noi.
Că sunt doi de tăiță. Sebi! Aș pe tătăiță, el dă-te. Tu ce dădești? Ia câte minute mai ai? Ia câte. Cam atâta viscoate este episodul. Cam atâta a fost episodul. Eu sunt Alex. Și să nu uitați să dați like și subscribe.